Și salutare, prieteni metaversați, aici noi. Oana e supărată. E supărată că e sete, ne e sete, doar ce am pus piciorul pe teren portughez. Începem meciul. Jucăm la Sporting Lisabona. Da, tocmai ce am aterizat. Lisboa. Am zburat ca șerpele boa spre tine. Suntem în drum spre un mercado, ceva, să luăm o sticlă de apică. Că ne sete, am urcat scările astea interminabile și valea asta, pentru că Lisabona, se știe, este orașul de pe dealuri. Parcă 7, nu? Știi? Da, 7. De pe cele 7 coline. Asta e una dintre coline, cea mai mare dintre ele. Glumesc, nu. Merge să luăm apă, doar ce am ajuns de la aeroport. Am avut o mică întârziere de vreo jumătate de oră la decolare dinspre Românica. Controlorii de trafic aerian au zis că bă, suntem prea șmecheri să ajungem la timp. Așa că hai să întârziem un pic, că na, dacă tot începe meciul cu Sporting Lisabona, să aștepte și arbitrii un pic la încălzire. Și urcăm ca proștii ca să ne întoarcem. Dar poate e frumos sus, hai. Da, poate e frumos sus. Și o să fie frumos, că deja e frumos, deja am observat cât de mult ne place orașul ăsta și am mers doar, nu știu, 100, 200, 300, 400, 500, 600 de pași. În mod specific, această vale, care nu se mai termină odată, nu știu ce naiba se întâmplă, dar se va termina și vom ajunge în vârf. Și de aici, după ce luăm o pică, mergem spre Căzăriche, ne căzărim și cred că ieșim să Halim. Și cam atât am avut de raportat. Rămâneți aproape. Revenim. Da, nu, n-am putut să mă abțin. Am zis că mă abțin, dar nu pot să mă abțin. Am zis că mă abțin să filmez până după ce luăm apă. Dar nu. Sunt prea multe chestii mișto. Clădiri super frumoase. Bă, ce am observat într-adevăr este faptul că e nebunie în trafic. Oana spune că să stau pe trotuar, că mă calcă mașina. Da. De poliție chiar. E nebunie, traficul e haos. Am venit de la aeroport, puteam să luăm metrou, dar am zis hai să mergem cu autobuzul să vedem ce e prin jur, să admirăm cât de cât. Și n-am făcut o alegere prea înțeleaptă, să traversăm pe aici, ce zici? Băi, trebuie să mergem în față. Bine, mergem în față, ok. Și n-am făcut o alegere prea înțeleaptă să mergem cu autobuzul, pentru că traficul este super aglomerat. Foarte multe mașini. Bă, au și piste de biciclete, nu ca la noi la Călăraș, ca la noi acasă. Dar nu, mașina e mijlocul principal de transport la aici și nu, e haos. Ceea ce nu prea e ok, dar în fine. Iar străduțele e tipul ăla de străduțe întortocheate, țesut din ăla vechi, de oraș vechi, bineînțeles că o vechime în spate, e o istorie aici. Coline, destul de greu cu traficul. Dar da, e superb ce e în jur. Și n-am văzut nimic practic, nici n-am ajuns în centru. Suntem aproape de centru. Și mergem spre apică. Sper să găsim o fântână cu apă bună. Cu apă de unde să ne adăpăm, ghici ce? No, mai voiam să zic de vreme, că vremea se prezintă destul de bine. E ok. Suntem în iarnă. E chiar o iarnă plină în mod normal, dar aici temperatura undeva la 16-17 grade, a plouat mai devreme, puțin tel a bornițat, dar vremea e bună. Eu am pe mine un tricou și gecuța asta de fugi subțire, antiploaie, antivânt. E ok. Antiploaie, antivânt ce? Crengile la pământ. Cu crengile la pământ. Zi mai tare să te audă și poporul.
Că nu se aude în difuzorul. Național. E de interes național să te auzi. Și cam așa arată. Cam așa arată intersecția asta unde așteptăm deja de câteva minute să trecem și noi, că e roșu. De o veșnicie? E o nouă melodie? Haide. Haide. Hai să vedem ce mai găsim pe drum. E senzațional, e superb. E superb. Ca o altă notă informativă, voiam să vă spun de prețurile de bilete către Lisabona, biletele de avion, adică. În general, biletele de avion sunt scumpicele. Noi de mult ne doream să ajungem aici și ni s-au părut destul de scumpicele biletele. Într-un final am găsit o ofertă foarte ok la Wizz Air, doar că am luat bilete foarte din timp, adică le-am luat de prin vară, mă rog, sfârșitul verii, cred că era septembrie sau august, ceva de genul ăsta, pentru perioada asta de iarnă. Și cam așa funcționează de fapt prețurile bune pentru zborurile din România către Lisabona. Am dat pe bilete, deci ambii cetățeni aici de față, 600 de mărci germane. Nu, nici nu mai există mărcile germane. Nu, 600 de ron, deci aproximativ împărțit la 5, cât vine? Cât vine? 140, nu, 140, mai puțin. 120 de euro. Da, deci cam 60 de euro de persoană am dat pe bilețelele de avion. Bilețele de avion care s-au dovedit într-adevăr o afacere. Problema e că da, de fapt nicio problemă. Ideea e că avem zbor retur peste 7 ziulici de acum încolo. Și asta făcea oferta într-adevăr bună, pentru că dacă îți luai zborul mai devreme, era automat mai scump. Dar, notă informativă, țineți minte, dacă vreți să vă luați bilete către Portugalia, către Lisabona, în mod deosebit, Wizz Air are niște oferte bune în vară sau sfârșitul verii spre toamnă pentru zboruri în iarnă. Așa că let's keep it going, hai să vedem că nu mai ajungem o dată către apa asta și ne scurgem, ne topim. Dragi prieteni, am ajuns la cazare. Hai să vedem dacă e cineva și ne primește. Primiți cu cazarea. Welcome, my friend. Welcome, please. Thank you very much. Ia zi. Îți place? Da, e curat, arată bine, e totul super în regulă. Pozele de pe Booking erau mai învechite, să zicem, dar totul e curat, e ok, e micuț, e ce trebuie. Inițial, da, am fost un pic speriați din cauza pozelor nu prea reușite și care, nu fac un marketing prea fericit, dar am citit comentariile și în comentarii povesteau că e foarte curat. Da, oamenii ziceau că e foarte curat și că nu s-a așteptat. Și renovat de curând. Da, Și am zis ok, hai să vedem ce e. Am mers după instinct și iată că instinctul ne-a premiat. Ca de fiecare dată, o cameră suficient de mare pentru noi, cât să stăm 3 nopți aici. Mai mult că nu stai în cameră, dacă stăteai în cameră. Avem și Netflix, culmea, nu ne așteptam. Un LG, cred că un televizor LG și cu mirroring, cred. Ok, și view-ul senzațional, că suntem fix în centru. Bine am plasat. Noi asta căutăm de fiecare dată, căutăm să fim cât mai în centru ca să ajungem acasă cât mai repede, dacă e vreo problemă, vreo urgență, vreo ceva. Avem și un calorifer mic în caz că ni se face frig peste noapte, cuiere, nu avem spații de depozitare așa, dar în orice caz avem o baie care e foarte curată, baie la cameră, super ok, și cu duș și cu toate cele trebuincioase, chiar ok. Cum se cheamă cazarea asta? Pensao Geres. Pentru 3 nopți am plătit noi undeva la
600 de lei, ceva de genul ăsta. 600 de lei, 3 nopți. 3 sau 4 nopți? 4, nu? 4 nopți? 4 nopți, 600 de lei. Serios, chiar e Best Buy. Adică fix în centru, chiar suntem super mulțumiți de ce avem aici. La parter, într-adevăr, sunt niște oameni, să zicem, un pic dubioși, dar nu cred că sunt mai dubioși ca în alte zone, că na, așa e în centru. În centru de obicei sunt... Nici nu cred că sunt mai dubioși ca noi. Mai dubioși ca noi? Nu cred, da. Noi suntem dubioși și șefi. Dubioși de serviciu. Apă ne-am luat, ne-am adăpat. De la Sfântul Lidl, bineînțeles. Ne sponsorizează acest clip. Ba, nu ne sponsorizează. Dar poate cine știe. În curând. Și acum hai să mergem să mâncăm, așa cum am promis stomacelelor noastre că le vom ajuta să treacă încă o seară. Hai să mergem. După acest room tour minunat, plecăm să vânăm ceva. Ne-am hotărât să... Da, și pe aici am intrat. Da, cazarea. Am luat-o de pe Booking. Și arată făinuț. E o clădire veche, după cum se vede. Mi-amintește de cazarea pe care am avut-o la Hamburg de curând. Tot așa, cu scara asta interioară. Dar era mult mai înghesuit acolo. Cazarea asta de pe Booking, vreau să spun că se poate face check-in-ul de la distanță, adică nu e niciun recepționer, nu e nimeni la recepție, pur și simplu ne-au dat codul de la ușa de la intrare, de la interfon, am intrat și am găsit cheița pe pat. Și asta a fost check-in-ul. Destul de interesant. Am mai interacționat așa de felul ăsta? Parcă am mai avut o interacțiune de genul ăsta. La Oslo, cu check-in de la distanță. Da, interesant business-ul ăsta în regim hotelier la distanță, să zic așa. Uite ce frumoasă e, uite ce frumoasă e. Stai așa să nu ne calce. Hai pe undul. Hai să ne calci. Da, nu știu, sunt mulți indivizi ciudăței care stau și nu știu ce pândesc sau pe cine așteaptă, dar nu ne privește și sper să nu ne privească nici ei pe noi, că nici noi nu-i privim pe ei. Foarte, foarte bine unde suntem. Suntem fix în inima târgului. Arată bine totul. Deocamdată nu știm unde suntem, adică nu știm exact ce vă arătăm, că e prima zi, prima noapte de război, a doua noapte de pasiune, a treia noapte și ultima va fi... Ia uite cât de drăguț! Mundo... Nu văd. Ce e drăguț? Fantastico. La ce te referi? Turul destul de drăguț în interior, au un carusel. Ok, super. Uite cât de drăguță e scara aia. Tot felul de cutii de sardine care sunt... Ai grijă. Care au ambalaj așa vintage. Da, voiam să zic că a treia seară și ultima seară de dragoste va fi în Sintra. Acolo să mergem. Prima zi, care va fi mâine, vor fi cartierele de aici, din centru. Baixia, dacă știți portugheza, Baixia. Eu știu foarte bine. Baixia. Mai este... Ce mai e aici? Alfama, care e cartierul vechi. Pauză. Iar în Baixia, Alfama e cartierul vechi cu pavaj foarte frumos, foarte elegant și clădiri vechi. Baixia, din ce am înțeles, este o zonă gotică cu aer gotic, tot așa, clădiri, arhitectură gotică.
Și în a doua zi mergem în cartierul, în districtul Belem, unde avem Torre Belem sau Torre de Belem, care este unul dintre cele mai faimoase obiective din Lisabona. Acum o să ascultăm niște muzică de la Santana, chiar lângă noi acum. Dacă se vede. Și în ultima zi o să mergem la Sintra să vedem ce e și pe acolo. Și acum am luat-o la bas cu Amy Winehouse, care ne cântă frumos. Hey, Valerie.